deviza mea în viață, femeia constată. În viață trebuie să fii cât mai echilibrat, cam asta. Să urmărești echilibru, să fii fericit, orice ai face. Salutare A-listers, Bogdan Nicolae sunt eu, este vineri, este Life Couch, alături de mine, iată ce surpriză, Alexandra Stan, bate palma, ai ajuns la Life Couch, ceea ce e foarte tare. Ai fost în multe locuri, dar n-ai fost aici. Da, la voi n-am fost și da. E foarte tare aici, în mansardă. Spune-mi care este defectul tău principal. Defectul meu principal, sunt foarte, nu știu dacă se zice foarte, sunt perfecționistă. Calitatea? Sunt foarte iubitoare. Care este lucrul pe care îl apreciezi cel mai mult la un bărbat? Sinceritatea. La o femeie? Sunt cam rari, știi? Da, așa e. Și eu sunt mincinos, să zic. Da. La o femeie formele, ca să zic așa. La o femeie formele. Da, da, da. E, glumesc, îți dai seama. Bine, și formele. Care ar fi pentru tine cea mai mare dramă posibilă? Cea mai mare dramă, dar nu vreau să zic că e trist, nu știu, să rămâi singur pe lume, fără părinți, nu știu. Ai zis deja. Să moară copiii, nu știu, da. Horror. Spune-mi, care e cartea ta preferată? Sincer, nu sunt o foarte mare cititoare, deci m-ai prins aici. Dar dacă vrei, poți să zic ultima carte citită. Zi. Ultima carte, stai așa puțin, Vladimir Megre, Anastasia. Filmul tău preferat? Filmul preferat, am ai foarte, filme da, preferate, sunt, nu? Da, mă uit foarte des la filme. The Notebook, nu știu, asta mi-a venit în cap. Da, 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 e foarte tare. Da, e foarte. Care e deviza ta în viață? Deviza mea în viață? Femeia constată. Păi na, ce să zic, în viață trebuie să fii cât mai echilibrat, cam asta. Să urmărești echilibru, să fii fericit, orice ai face și oriunde ai fi, să faci ceea ce simți. Cea mai importantă persoană pentru tine? Pentru mine? Păi, sincer, o să pară puțin narcisist, dar eu. Și după mine, cred că familia, logic, și iubită. După aceea, părinții, fanii, bla bla, prietenii, fanii. Când ai fost cea mai fericită din lume? Acum. Există o mare greșeală pe care ai făcut-o, un lucru pe care îl regreți amarnic? Cel mai mult și cel mai mult regret că au existat momente în care nu am avut încredere în mine. Și s-a văzut asta și asupra mea și asupra carierei mele și s-a simțit all the way. Dacă ar fi să schimbi un lucru la tine, care ar fi? Nimic. Nu cred că aș schimba nimic. Mulțumesc. Alexandra Stan la Life Couch.